Bine v-am regăsit, vă invit să urmăriți Lumea Religioasă azi, o emisiune de actualitate și perspective religioase. Președintele Comisiei Americane pentru Libertatea Religioasă Internațională avertizează că regimuri opresive precum China și Iranul folosesc instrumente de inteligență artificială, cum ar fi tehnologia de recunoaștere facială, pentru a urmări și reprima creștinii la un nivel care nu era disponibil pentru ei înainte. Care pot fi consecințele? Vă spunem peste câteva momente. Rămâneți cu noi, am pregătit și alte subiecte interesante astăzi la Lumea Religioasă. Prima știre ne duce în Scoția. Scoția a adoptat o nouă legislație privind avortul, care ar putea incrimina rugăciunea acasă în zonele desemnate. Cum sunt stabilite aceste zone și ce spun rezidenților, vă spune pastorul Lucian Răcilă. Bine ați revenit! Bun regăsit! Ce informații există la ora aceasta despre această lege care incriminează, așa cum spuneam, rugăciunea la domiciliu în zonele desemnate? Dacă puteți să ne explicați ca să înțelegem ce se întâmplă de fapt. Da, guvernul scoțian, la inițiativa organizației Abortion Services Act, a inițiat o lege care a intrat în vigoare pe 24 septembrie 2024, ce introduce controversatele zone sigure de acces de 200 de metri în jurul clinicilor pentru avort. Aceste zone sunt concepute pentru a preveni orice acțiuni care ar putea fi percepute ca influențând sau intimidând sau chiar stresând persoanele care solicită servicii pentru avort. Pe scurt, noua lege împiedică orice proteste sau privegheri, rugăciuni sau meditații care să aibă loc pe o rază de 200 de metri față de clinicile pentru avort din întreaga țară, ca nu cumva să streseze sau să deranjeze. O scrisoare trimisă rezidenților dintr-o zonă din Edinburgh spune așa: activitățile într-un loc privat, cum ar fi o casă, în zona dintre spațiile private și protejate sau limita unei zone, ar putea fi o infracțiune dacă pot fi văzute, atenție, sau auzite în zonă, sau dacă sunt făcute intenționat sau imprudent. Formularea legii în cauză a stârnit îngrijorări, în special în rândul grupurilor religioase. Unul dintre aspectele cele mai dezbătute este faptul că activități precum rugăciunea, chiar și în cadrul caselor private, ar putea intra sub incidența legii dacă acestea sunt vizibile sau auzibile în aceste zone. De exemplu, rugăciunea în tăcere, în grădină sau în curtea personală sau afișarea mesajelor religioase în fereastră ar putea fi considerată o infracțiune dacă se consideră că afectează în mod intenționat sau imprudent pe cineva care accesează sau oferă servicii de avort în apropiere. La ce se expun rezidenții zonelor desemnate dacă, să spunem, că ar încălca prevederile legii și care au fost reacțiile lor? Există și alte reacții. Este incredibil ce se întâmplă. Deci dacă vrei să fii asemenea personajului biblic Daniel și să deschizi larg ferestrele să te rogi, dacă ești pe raza aceea de 200 de metri în zona în care nu ai voie să faci lucrul acesta, ce se poate întâmpla? Da, reacțiile au fost de la indignare, frustrare, la protest, deoarece încălcările legii pot duce la amenzi substanțiale, sancțiuni de până la 10.000 de lire sterline pentru cazurile mai puțin grave și amenzi nelimitate, atenție, nelimitate, pentru încălcările mai grave. Criticii, inclusiv organizațiile religioase și susținătorii libertății de exprimare, susțin că această legislație încalcă libertățile personale, asemănând-o cu controlul statului orwellian,
Sintagma de stat orwellian provine din lucrările scriitorului britanic George Orwell și se referă la un regim autoritar în care guvernul exercită un control total folosind supravegherea în masă, cenzura, manipularea informației, propaganda și a avea un control absolut asupra indivizilor, supraveghindu-i constant chiar și când aceștia nu știu. În acest registru, mulți analizi religioși susțin că legea restricționează chiar și rugăciunea pașnică și exprimarea religioasă simplă în limitele propriei tale case, dacă se află în zona tampon, adică în limita aceea de 200 de metri. Pe de altă parte, susținătorii legii o promovează ca fiind necesară pentru a proteja drepturile și siguranța femeilor care accesează serviciile de sănătate. Deci este bulversant. Ce se întâmplă în celelalte țări din Regatul Unit, respectiv Anglia și Țara Galilor? Da, o legislație similară, poate chiar mai drastică, urmează să fie aplicată în Anglia și în Țara Galilor, la sfârșitul lunii octombrie, acestei luni. Legislația engleză incriminează activitățile în orice locație, de ce spuneam că e mai drastică, pe o rază de 150 de metri a furnizorilor pentru avort, care ar putea descuraja sau supăra personalul și pacienții, dacă acele activități sunt vizibile de pe o autostradă publică, de pe o trecere publică, într-un spațiu deschis și alte câteva detalii potrivit GB News. În cazul de față, militanții pro-viață se tem din nou că rugăciunea în aceste zone ar putea fi considerată o ofensă, mai ales după arestarea mai multor activiști pentru hărțuire și încălcări ale ordinii publice în Anglia și Irlanda de Nord. Andrea Williams, director executiv la Christian Concern, a declarat că grupul ei va monitoriza cu vigilență și cu atenție aplicarea legislației privind zonele tampon în Marea Britanie. Personal, mă gândeam că nu știu să existe vreo legislație similară celei discutate de noi în speță, care să stipuleze că pe o rază de 200 de metri față de vreo biserică creștină sau față de vreo instituție creștină să îi se interzică cuiva care posedă o altă religie sau orientare religioasă să își exprime credința într-un mod liniștit în locuința sa privată. De ce creștinii sunt din ce în ce mai atacați și mai cenzurați în ziua de azi? Merită să medităm mai mult la astfel de întrebări, să căutăm răspunsuri mai profunde. Mulțumim mult, Lucian Răcilă, pentru intervenția de astăzi aici în studio. Comentează pastorul Lucian Floricel. Este incredibil. Vorbim deci despre clinicele care pot să întrerupă sarcina. Noi am comentat aici la Lumea Religioasă situații în care fie pastori stradali, fie persoane absolut simple stăteau în fața clinicii, nu demonstrau, ci stăteau într-o poziție de rugăciune. Au fost amendate, au fost închise, iar presa a scris foarte mult, toată lumea a comentat de la un cap la altul și apare acum legea asta în Scoția și în toată zona, adică în Regatul Unit. Deci incredibil ce se întâmplă. Noi am comentat la vremea respectivă aberația legilor care fuseseră date până atunci. Nu aveai voie să te oprești, să împreunezi mâinile într-o posibilă rugăciune. Da. Dacă, de exemplu, stăteai și așteptai undeva într-o zonă apropiată și erai cu mâinile unite în forma rugăciunii, erai deja pasibil de amendă, de pedeapsă. Însă, acum, observăm, s-a mai făcut un pas. Și dacă ne uităm bine în istoria aceasta a comentariilor noastre de când este această emisiune, putem să spunem că metoda cea mai des folosită este metoda pașilor mărunți, dar cu consecvență. Și iată unde s-a ajuns. Ca în propria casă, dacă ești văzut că te rogi, poți să fii acuzat că ai putea să te rogi pentru persoanele care doresc să-și întrerupă sarcina. Extraordinar. Însă nimeni nu spune, când vorbește despre legea aceasta, aberația legii, eu folosesc încă o dată cuvântul acesta, undeva în limita unei biserici vine o firmă și închiriază un spațiu și deschide o clinică de unde se produc avorturile.
S-a dat autorizație de funcționare în limita respectivă. Asta înseamnă că după aceea, cei care vin la biserică și sunt în limita celor 200 de metri, ar putea să cadă sub incidența legii, să plătească amenzi, pentru că în rugăciunile pe care ei le înalță acolo, ar putea să se roage și pentru situațiile din clinica din zonă. Asta ne spune că ce se întâmplă în lumea politică ar trebui să dea de gândit, și anume cei care fac legi nici măcar nu gândesc efectele legilor respective, ci pur și simplu le dau, poate că sună bine, poate într-un hey-rup în urma unei situații speciale, excepționale, și se ajunge la astfel de legi care până la urmă încalcă libertățile oamenilor. Pentru că aici vorbim foarte clar de o încălcare a libertății. Libertatea de credință, libertatea de a te exprima liber, libertatea de ca în spațiul tău privat, privat, să te manifesti cum consideri tu că este cel mai bine. Deci nici casa ta nu mai e deci sigură. Deci nici măcar în propria ta casă. Se pare că am ajuns foarte departe, dar cred că nu am ajuns cel mai departe. Tocmai aici este durerea, că n-am ajuns încă cel mai departe. Probabil ar trebui să ne așteptăm și vom comenta, din păcate, vom comenta alte legi care vor trebui să susțină legea aceasta, pentru că ea nu se poate susține singură la momentul acesta, ci va trebui să fie date niște legi care să ajute această lege ca să poată să fie implementată. Mă și întreb, oare ce legi vor da? Rămâne de văzut, noi vom fi cu ochii pe presa internațională și când vom avea ceva noutăți la acest subiect vom comenta. Întrebarea ar mai fi... Aș mai spune încă un lucru. S-a amintit de faptul că sună ca o lege orwelliană sau orwelliană, cum se mai spune pe la noi. Dar s-a mai amintit încă un cuvânt, că este o lege sinistră. Este expresia care a apărut, este folosită în publicațiile care pun întrebări cu privire la această lege și oamenii care au demonstrat. Este o lege sinistră și într-o democrație, și o democrație veche, o regalitate în care oamenii s-au simțit efectiv liberi. A fost un centru al libertății de credință, a libertății religioase pentru sute de ani. Acum avem de-a face cu o lege care este numită sinistră. Ce credeți că s-ar putea întâmpla pe viitor, dacă s-ar putea extinde și în alte țări, dincolo de Regatul Unit? Există țări care vi se par că ar putea să îmbrățișeze o asemenea lege? Astfel de legi sunt îmbrățișate repede. Și nu este exclus ca la un moment dat să se discute o astfel de lege chiar în Uniunea Europeană. Și atunci vom vedea ce se întâmplă. Sperăm totuși ca demonstrațiile oamenilor să fie până la urmă suficient de puternice pentru a-i pune măcar pe gânduri dacă nu vor da legea înapoi. Pentru că la ora aceasta există destul de multe legi care sunt date, dar care nu sunt aplicate. Tocmai datorită reacției unei mase critice de oameni. Și ar putea și această lege să fie dată, dar să nu fie aplicată. Mulțumesc că sunteți aici. Mergem mai departe. Președintele Comisiei Americane pentru Libertate Religioasă Internațională avertizează că regimurile opresive, precum China și Iran, folosesc instrumente de inteligență artificială, cum ar fi tehnologia de recunoaștere facială, pentru a urmări și reprima creștinii la un nivel care nu era disponibil pentru ei înainte. Ce înseamnă mai exact acest lucru? Care sunt pericolele? Ne spune Janina Mihalache, specialist PR. Bine ai revenit! Bine v-am regăsit! Christian Post este practic publicația care semnalează printr-un amplu articol că Iranul și China folosesc, așa cum spuneam, inteligența artificială pentru a urmări și reprima creștinii. Care sunt de fapt detaliile acestei realități semnalate de această publicație creștină americană? Așa este, așa cum spuneai, articolul despre care ai vorbit atenționează despre faptul că Iranul și China folosesc inteligența artificială, inclusiv tehnologia de recunoaștere facială, pentru a urmări și reprima creștinii și alte grupuri religioase.
Stefan Schneck, care este președintele Comisiei Statelor Unite pentru Libertate Religioasă Internațională, a avertizat de curând că aceste regimuri au acum acces la tehnologie care le permite să monitorizeze credincioșii la un nivel fără precedent, facilitând controlul religiei și reprimarea celor care o practică. China, în mod special, se atrage atenția, a dezvoltat tehnici sofisticate de recunoaștere facială pentru a urmări persoanele care participă la ceremonii religioase, oferind Partidului Comunist Chinez un instrument de control care înainte nu era disponibil. Aceleași tehnologii sunt folosite și în alte părți ale lumii pentru a supraveghea și reprima grupurile religioase. Cine avertizează că este doar începutul unui viitor în care aceste metode de supraveghere vor deveni din ce în ce mai răspândite. El a subliniat că regimurile autoritare, precum cele din China, văd religia ca pe o amenințare, deoarece aceasta oferă o sursă de autoritate exterioară statului. Investițiile masive ale Chinei în inteligența artificială se preconizează că vor atinge o treime din cheltuielile globale pentru inteligența artificială până în 2027. Acestea fac parte dintr-un plan mai amplu de a se impune, China să se impună ca o superputere a inteligenței artificiale în lume până în 2030. Există voci internaționale care să avertizeze pericolele generate de prezența inteligenței artificiale în zonele religioase a celor două țări, care ar fi pericolele? Sigur, există voci internaționale care avertizează și o fac în mod constant. Aduc avertizarea asupra pericolelor utilizării inteligenței artificiale în zona religioasă, în special în regimurile autoritare precum China și Iran. Printre acestea se numără Arthur Herman, care este membru senior al Institutului Hudson, care subliniază că scopul Chinei este să folosească inteligența artificială pentru a domina global, spune el, ceea ce reprezintă un risc major pentru democrațiile occidentale, inclusiv pentru Statele Unite. El avertizează că Beijingul folosește inteligența artificială pentru a comite abuzuri asupra drepturilor omului, în special împotriva minorităților religioase, și că această tehnologie este testată pentru un control social strict care poate fi exportat către alte regimuri autoritare. Herman subliniază că strategia inteligenței artificiale a Chinei, centrată pe un control totalitar, reprezintă o serioasă provocare pentru toate statele, inclusiv pentru Statele Unite, dar și pentru alte democrații, sugerând că cine va câștiga această cursă pentru supremația în domeniul inteligenței artificiale va avea un impact decisiv asupra libertăților umane. El consideră că viziunea Chinei este potențial catastrofală, citesc, pentru libertatea umană, depășind chiar și scenariile filmelor science fiction. De asemenea, George Barna, un expert în tendințe din biserici, a declarat pentru Christian Post că este profund îngrijorat de impactul negativ pe care inteligența artificială l-ar putea avea asupra bisericii. Barna subliniază că, citez, în calitate de trup al lui Hristos, creștinii trebuie să fie foarte precauți în utilizarea tehnologiilor artificiale, considerând că acestea ar putea dăuna sănătății mentale, fizice și spirituale. El încurajează liderii religioși să evite astfel de tehnologii, mai ales atunci când acestea influențează viețile altora. În mod similar, Convenția Baptistă de Sud și Alianța Evanghelică Mondială și-au exprimat recent îngrijorarea cu privire la efectele inteligenței artificiale asupra identității umane și a liberului arbitru. Liderii religioși și organizațiile creștine cer guvernelor și industriei să reglementeze cu atenție dezvoltarea și utilizarea inteligenței artificiale, susținând natura unică a umanității, văzută ca realizarea supremă a creației lui Dumnezeu.
Mulțumim mult, Janina Mihalache, pentru intervenția de astăzi. Aici comentează pastorul Lucian Floricel. Sigur, orice dezvoltare științifică vine la pachet cu avantaje și, desigur, pericole și dezavantaje. Și efectele negative. Și efectele negative. De aceea trebuie să fim echilibrați chiar și la acest capitol când vorbim. Totuși, în subiectul expus, avem două țări care, și în mod deosebit China, care, iată, folosesc ca inteligența artificială pentru a oprima, pentru a reprima creștinii. Este un obiectiv de a folosi. Aici deja vorbim de cu totul altceva, de nerespectarea libertății religioase. Cum ați văzut, practic, această știre? Cum o citim? Cum o asimilăm și cât de periculos este ce se întâmplă în China? Dorința de control a fost visul, de fapt, al fiecărui lider, dictator, conducător de-a lungul istoriei, să poți să domini și să poți să urmărești, să supraveghezi. Și iată că acum suntem într-o etapă la o nouă scară, o scară pe care nu ne-am imaginat-o cu ceva ani în urmă. De fapt, se vorbește despre faptul că implementarea inteligenței artificiale în societatea de astăzi este ceva mai mult decât a însemnat pentru lume revoluția industrială. Deci, propriu-zis, este o nouă revoluție ceea ce urmează să se întâmple. Și aș mai lega de încă un lucru. Trebuie să recunoaștem ceva, și anume că o barieră odată trecută este pentru totdeauna trecută. Și se pare că a fost trecută. Și că dorința de control la o anumită scară se găsește cam peste tot, inclusiv în democrațiile foarte liberale. Pe de altă parte, dacă ne uităm în cartea Apocalipsei, mai vedem ceva. Că lucrul acesta va merge gradual și se va întinde, încât în cele din urmă, cum spune în Apocalipsa, capitolul 13, va fi un control încât nimeni nu va putea să vândă și să cumpere. Un control. Și controlul acesta va fi foarte bine supravegheat. Și iată că de ce faceți această asociere? Cum ați creat această asociere? Am făcut această asociere pentru că pornim de la anumite regiuni, anumite zone și vedem că această problemă se întinde. Și se întinde, iată, printr-o deschidere profetică, ni se spune că, de fapt, în direcția aceasta merge societatea, în direcția aceasta merge lumea noastră. Că unele lucruri, am putea să spunem, este bine să fie controlate când este vorba, sau supravegheate, când este vorba de un atentat sau de oameni care vor să facă rău societății, chiar noi spunem, este bine să fie supravegheați, să fie verificați. Dar iată că aici vorbim de încălcarea unor drepturi, iar China este acolo undeva în față. Folosesc această inteligență artificială la ora aceasta cum nu o folosește nimeni altcineva în lume. Probabil știți că se face un cazier pe puncte și în momentul în care ai mai multe puncte decât cele admise pentru a fi un cetățean model, în momentul acela, fiind controlat și în funcție de atitudine, de limbaj, de comportament pe stradă, în mașină, iată, apartenența la o biserică, vorbind de biserica creștină, în momentul acela ți se îngrădesc libertăți, ți se îngrădesc drepturile și trebuie să faci dovadă că te-ai schimbat pentru ca în cele din urmă libertățile acelea să-ți revină. Ți se oprește pașaportul și lucrul acesta chiar acum o săptămână am citit despre această metodă folosită de Partidul Comunist, li se cere pașaportul, propriu-zis primești un mesaj în care trebuie să te duci să-l duci singur. În cazul în care nu vrei să-l duci sau în cazul în care vrei să fugi, atunci sunt pedepse care sunt foarte bine stabilite. Iranul, bineînțeles, ca o dictatură de data aceasta religioasă, cred că și-a dorit foarte mult să meargă pe urma Chinei. Și bineînțeles că urmează și altele. Știm de controlul care este în Rusia la ora aceasta și sunt și alte țări unde supravegherea deja capătă o dimensiune nebănuită cu ceva ani în urmă. Așa este. După două știri care sigur ne pun pe gânduri, avem din România o altă știre, schimbăm puțin registru, Ministerul Culturii anunță finalizarea procedurii de achiziție publică pentru elaborarea documentației necesare consolidării, restaurării și punerii în valoare a bibliotecii Batianeum din Alba Iulia,
instituție care deține un tezaur de carte rară. Biblioteca aflată într-o fostă mănăstire are mai multe cărți vechi și colecții valoroase de carte, inclusiv celebrul Codex Aureus. Un manuscris medieval în limba latină, scris cu litere de aur, cu o vechime de peste 1000 de ani, care conține două dintre cele patru evanghelii ale Noului Testament. Comentăm cu pastorul Lucian Floricel. Da, să mai vorbim o știre pozitivă. Da, să vorbim și despre asta. Și un lucru, iată, un lucru rar. Faptul că, iată, statul român se implică în restaurarea unei biblioteci, probabil prin Ministerul de Cultură, acolo unde sunt destul de multe piese rare. A fost fondată în 1798 și poartă numele fondatorului, și iată, se găsește un manuscris foarte rar, nu doar ca valoare, pentru că este cu litere de aur în limba latină. E vorba de 1000 de ani, vorba, de da, istorie, foarte de... vechi, dar este vorba și de conținut. Și faptul că există aceste manuscrise ajută foarte mult în înțelegerea rescrierii Bibliei sau acele copii care au fost transmise de la o generație la alta. Ele pot să fie studiate, pot să fie analizate, sunt verificate, și ceea ce a surprins de-a lungul întregii istorii este faptul că cei care au copiat exemplarele de Biblie, aici este vorba de două evanghelii, părți mai mari sau mai mici, au făcut-o cu atâta credincioșie, atâta seriozitate, încât nu este o diferență fundamentală de la un manuscris la celălalt. Dacă s-a vorbit despre diferite manuscrise din diversi autori, inclusiv din scrierile lui Shakespeare, când s-au transmis, când s-au copiat, când s-au dat mai departe, au fost modificări. Însă aici probabil au privit lucrurile cu foarte multă seriozitate și mai ales temere de Dumnezeu, credincioșie, pentru ca un copist să nu se gândească sunt mai deștept decât cel care a scris și să folosească o expresie mai stilată, mai, ci efectiv au spus este cuvântul lui Dumnezeu și nu ar trebui să schimbăm nimic. Iar în copierea acestor scrieri au făcut-o cu cea mai mare atenție. Asta este un lucru fundamental pentru Biserica Creștină, să știm că ce este în mâinile noastre este ceea ce a fost scris de apostoli, de evangheliști, sau așa cum sunt și scrierile Vechiului Testament, de profeții care au primit de la Dumnezeu ca să dea mai departe. Nu, bineînțeles, nu dincolo de seriozitatea oamenilor, nu neglijăm faptul că a fost o mână neomenească care a supravegheat tot acest proces. Bineînțeles, este vorba de Dumnezeu. Așa e. Ne bucurăm pentru Biblioteca din Alba Iulia, ne bucurăm pentru această veste. Eu vreau să vă mulțumesc pentru că astăzi ați fost aici. Mulțumesc și eu. Vă aștept și cu altă ocazie. Aici se încheie emisiunea de astăzi. Toate bune vă dorim!